Glorie ție, Doamne! Știați că plăcerea Tatălui este în rugăciune? Atunci când voi vă rugați, El își găsește plăcere. Amen. Aleluia! Este onorat când tu vii în prezența lui Dumnezeu să te rogi. El are părtășie cu tine și tu ai părtășie cu El. Aleluia! Și asta îl onorează pe Dumnezeu. Aleluia! El vede că tu din timpul tău îți faci timp și pentru El. Îți faci timp să intri în prezența Lui. Lucrul ăsta arată că ție-ți pasă de planul Lui. Lucrul ăsta arată că ție-ți pasă de ceea ce Dumnezeu vrea să facă prin tine. Fiindcă astăzi vreau să vă spun un lucru, că Dumnezeu vrea să facă lucruri mari prin voi. Aleluia! Vedeți, cuvântul lui Dumnezeu spune că de la Ioan Botezătorul încoace, împărăția lui Dumnezeu se ia cu năvală. Aleluia! De aceea vă încurajez ca să năvăliți în planul lui Dumnezeu. Aleluia! Să vă așteptați. Vedeți-vă în felul ăsta, că vă puneți mâinile peste bolnavi și vă rugați. Vedeți-vă că mergeți și predicați Evanghelia. Vedeți-vă că faceți mari sprăvi pentru Dumnezeu. Vezi, dacă tu niciodată nu te vezi făcând ceva pentru Dumnezeu, lucrurile nu se vor întâmpla, că se întâmplă. Amin? Aleluia! Trebuie să te vezi făcând. Dumnezeu când se uită la tine, în felul ăsta te vede. Punându-ți mâinile peste bolnavi, ducând Evanghelia, vorbind oamenilor despre dragostea lui Isus. Aleluia! În Marcu 16, Isus a spus așa ucenicii: iată semnele care vor însoți pe voi, pe cei ce vor crede. În numele meu vor scoate dragi. Veți vorbi din noi. Dacă veți bea ceva de moarte, nu veți fi bătămați. Vă veți pune mâinile peste cei bolnavi și ei se va însănătoși. Astea semnele care te urmează și pe tine, frate și soră. Dar tu trebuie să îndrăznești să crezi. Aleluia! Să pășești în binecuvântările lui Dumnezeu. Să pășești în planul lui Dumnezeu. Planul lui Dumnezeu se va întâmpla atunci când tu colaborezi cu Dumnezeu. Când tu ți-ai timp să te rogi, când tu ți-ai timp să te pui deoparte, când tu renunți la păcatele din viața ta și alegi să trăiești o viață în sfințenie. Amin? Aleluia! Vreau să mergem în Ioan, capitolul 16, versetul 23-24 citim. În ziua aceea nu mă veți mai vedea. Nu mă veți întreba de nimic. Adevărat, adevărat vă spun că orice veți cere de la Tatăl în numele meu, vă va da. Până acum n-ați cerut nimic în numele meu. Cereți și veți căpăta, pentru ca bucuria voastră să fie deplină. Amin. Aleluia. Vezi, când tu ceri un lucru de la Tatăl tău și crezi că l-ai primit, atunci ai tristețe în inima ta, nu? Nu. Ai bucurie, ai pace. Aleluia. Nu ai frică. Oare se va întâmpla? Oare Dumnezeu m-a ascultat? Oare Dumnezeu mi l-a dat? Aleluia. Domnul Iisus a spus că atunci când tu ceri ceva după voia lui Dumnezeu, în numele Său, Tatăl ți-l va da. Amin. Și atunci tu trebuie să ai pace, trebuie să ai bucurie și să continui să-i mulțumești lui Dumnezeu. Doamne, îți mulțumesc că am primit lucrul ăsta. Aleluia! Este al meu, Tată, îl aștept cu nerăbdare, Doamne. Vedeți? În felul ăsta trebuie să vedem lucrurile. Am primit de la Dumnezeu și eu mă bucur că l-am deja. Amin? Glorie lui Dumnezeu! Aleluia! Duhul Sfânt va lucra în viața ta ori de câte ori tu te pui la dispoziția Lui, ori de câte ori tu îți iei timp și
îl întrebi, Duhule Sfânt, citesc Scriptura, vreau să-mi o revelez, vreau să-mi aduci lumină, vreau să merg la un alt nivel al cunoașterii, al descoperirii cuvântului Tău. Duhule Sfânt, te rog ca Tu să mă călăuzești, să mă rog planul Tatălui pentru viața mea, pentru biserica mea, pentru orașul, națiunea mea și așa mai departe. Vedeți, voi trebuie să puneți pe primul loc pe altul. Aleluia! Pune-l pe altul în rugăciune înainte de a te ruga pentru tine. Amin? Glorie lui Dumnezeu! Slavă lui Dumnezeu! Dumnezeu onorează o inimă binevoitoare și ascultătoare. Păi, frate, n-am timp să mă rog nici pentru mine și tu încerci să mă rog pentru altul. Aleluia! Vedeți? Haide ca să vedem adevărul și să vedem unde suntem ca să schimbăm lucrurile. Când Dumnezeu ne vorbește nouă astfel, prin cuvântul Său, nu ne vorbește ca să stăm și noi să ascultăm. Nu, ne vorbește ca să ne schimbăm. Să luăm cuvântul ăsta și de mâine încolo sau chiar după program să începem să-l punem în practică. Aleluia! Vezi, degeaba zici tu, îmi doresc schimbarea și nu faci nimic. Trebuie ca să faci ceva. Aleluia! Încep cu puțin. Roagă-te puțin. Că știu că de mult timp nu mai te-ai rugat deloc. Dar acum roagă-te puțin. Încep cu puțin. Și pe urmă, pe măsură ce mărește timpul de rugăciune, timpul de părtășie cu Dumnezeu. Vezi? Vrei să fii puternic spiritual, vrei să biruiești fiecare situație, dar tu nu ești plin de Duhul, nu ești plin de Dumnezeu. Și Biblia spune că nu poți birui atunci când vine o situație în viața ta dacă tu nu ești plin de Dumnezeu. Amin? Și ca să fii plin de Dumnezeu, trebuie să duci o viață în acord cu cuvântul lui Dumnezeu. Amin? Aleluia! Isaia 45 cu 9. Cu 19. Eu n-am vorbit în ascuns, într-un colț întunecos al pământului. Eu nu i-am zis seminției lui Iacob, căutați-mă în zadar. Eu, Domnul, spun ce este adevărat, vestesc ce este drept. Haleluia! Vedeți? Dumnezeu nu este preocupat să țină la distanță planul Său, cuvântul Său față de voi, ci El vrea să vă descopere cuvântul Său. El vrea să vă arate care este planul Lui pentru fiecare dintre voi. Dumnezeu nu va ascunde planul Său pentru voi. Atunci voi veți zice, Doamne, dar nu știu care este planul Tău pentru viața mea, nu știu ce să fac. Amin? Dar este important ca tu să colaborezi cu Dumnezeu, fiindcă vedeți în cuvântul Său, eu nu am vorbit în ascuns, n-am vorbit pe la colțul cum vorbiți voi. Eu nu m-am ascuns de voi. Când tu te ascunzi de Dumnezeu, păi cum, frate, mă ascund de Dumnezeu? Păi atunci când tu nu te rogi. Atunci când tu nu-L mărturisești înaintea oamenilor. Mi-e rușine, frate. De ce ți-e rușine de Iisus? De ce ți-e rușine? Haleluia! Este rușine lui Iisus cu tine? Nu te prezinte înaintea Tatălui, nu stă El în cer și mijlocește pentru tine și spune, Tatăl, mai iartă. Tată, mai fi îndurător cu El, că se schimbă. Crește, Doamne, se maturizează, Tată. Uite, prezint jertfa mea, sângele meu a curs pentru El, Tată. Asta face Domnul Iisus pentru fiecare dintre noi. Până ajungem
să ne maturizăm până ajungem să vedem lucrurile în felul în care le vede Dumnezeu. Aleluia! Dumnezeu nu ne va cere să facem ceva pentru care El nu are un răspuns. Aleluia! Dumnezeu nu îți va cere să faci ceva peste puterile tale. Aleluia! Glorie lui Dumnezeu! Așa că dacă vezi că Dumnezeu te duce într-o direcție și tu spui, dar nu pot, Doamne, nu spune lucrul ăsta. Dumnezeu vede în tine abilitate. Dumnezeu vede în tine putere, tărie. Dar știi unde este nu pot? Este în mintea ta. Fiindcă diavolul caută să te păcălească. Să zică, nu poți tu să cânți la orgă. E prea greu. Ai încercat cu chitara, te-a durut mânuțele. Lasă și orga deoparte, că nu poți tu. Vedeți? Nu poți tu merge la Sintești, că ești prea obosit, ești prea bătrân. Nu poți face tu lucrul ăsta și lucrul ăsta. Nu poți veni tu cu o jumătate de oră mai devreme la biserică să te rogi. Aleluia, nu te poți ruga. Că ai treabă, ai multă treabă. Vedeți, diavolul va căuta să țină mintea în nu pot. Nu pot. Nu pot. Aleluia, glorie lui Dumnezeu. Și împreună cu nu pot, știți ce mai vine? Mi-e frică. Aleluia, mi-e frică să fac lucrul ăla. Mi-e frică să nu. Mi-e frică să nu. Nu trebuie să fie frică. Mie cuvântul lui Dumnezeu spune că El ne-a dat un duc de putere. Aleluia! Și când frica îți dă târcoale, când frica caută să te apuce, vine un simptom în trupul tău și te apucă frica și diavolul imediat vine. Aoleu, gata, sună salvare. Nu. Recunoaște că este diavolul și spune, nu, diavole, Dumnezeul meu mi-a dat un trup de putere și chiar acum trupul meu se aliniază la cuvântul lui Dumnezeu și îl cred pe Dumnezeu că prin rănile lui Iisus am fost vindecat sau vindecată și poruncesc acestui simptom să plece de la mine. Așa trebuie să te poziționezi. Aleluia! Nu lăsa că diavolul să te păcălească. Amin? Aleluia! Știați voi că diavolul este un mincinos? Ioan 10:10. Aleluia! Hoțul nu vine decât să... Aleluia! Hoțul vine numai decât să fure. Aleluia! Hoțul nu vine să-ți aducă pace, să zică binecuvântată ești Marinelo, binecuvântată ești Eleno, Liviu, Petre și așa mai departe. Sunteți binecuvântat. Nu! Hoțul nu vine să spună că ești binecuvântat. Hoțul vine să spună că ești bolnav. Hoțul vine să spună că nu mai poți. Hoțul vine să spună că lasă, că se poate și fără tine. Nu. Am auzit eu astăzi la biserică că Evanghelia nu se poate predica fără mine. Am auzit eu astăzi la biserică că Dumnezeu vrea să mă folosească și pe mine. Am auzit eu astăzi la biserică că Dumnezeu a spus că are nevoie de mine să predic Evanghelia. Aleluia, glorie lui Dumnezeu. Vedeți, creștinii de succes se implică în planul lui Dumnezeu. Vrei să fii un creștin de succes? Să ai o mentalitate a biruinței? Împlinește cuvântul lui Dumnezeu. Tu nu poți avea o viață de succes creștină dacă nu te implici, dacă nu faci nimic. Creșterea spirituală, știți de unde vine? Ducând mai departe Evanghelie, rugându-te pentru bolnavi, experimentând. Aleluia! Dumnezeu a pus un dar în tine, dar tu trebuie să experimentezi, să începi undeva, poate vei începe cu stângul, dar ai ajutorul Duhului Sfânt. Când te-ai apucat să faci ceva, când ai făcut pentru prima oară o mâncare, ți-a ieșit excelent? Nu ți-a ieșit, mai ales dacă a fost și creveți. Toată lumea știe, dai să pregătească creveți? Am zis toată lumea, nu știu, Petre, că tu știi, tu te-ai experimentat.
Dar am zis toată lumea, vezi că nu, decât Petre a ridicat mâna, deci decât Petre știe să gătească creveți. Așa că la Petre, dacă vreți să mâncați creveți, vă duceți la Petre. Amin? Gloria lui Dumnezeu. Vedeți? Așa este și cu Dumnezeu a pus un dar în tine, dar tu trebuie să începi să exersezi. Și cere ajutorul Duhului Sfânt. Doamne, ajută-mă! Cum să mă rog pentru bolnavi, pentru vindecare? Dă-mi înțelepciune, Doamne, arată-mi din cuvântul Tău, Doamne. Vedeți, cuvântul lui Dumnezeu nu se va întâmpla că se va întâmpla. Și trebuie ca tu să lucrezi mână în mână cu Dumnezeu. De-aia a spus Domnul Iisus, eu mă duc la Tatăl, dar nu vă las orfan, nu te plânge tu, Petre, Ioane, Iacove. Aleluia! Când ucenicii au auzit că Domnul Iisus la Tatăl, ucenicii au intrat în panică. O, Petre, să te ferească Dumnezeu, cum, Doamne, tu? Stai, Petre, liniștit, că nu pentru mine te îngrijorezi tu, ci pentru tine. Aleluia! Petre, pentru el să îngrijorau, să duce învățătorul, noi ce ne facem? Dar Domnul liniștește și spune, Petre, stai liniștit, că îl trimit pe Duhul adevărului, Duhul Mângâietorul, care va fi cu voi. Și vă va învăța, Petre, vă va învăța în continuare. El vă va sluji, Petre, vă va învăța toate lucrurile. Vedeți, ăsta este scopul Duhului Sfânt. Așa că nu spune mie, nu pot, frate. Nu poți tu singur, dar poți prin ajutorul Duhului Sfânt. Amin, glorie lui Dumnezeu. Vedeți, toate lucrurile voi trebuie să fiți conștienți că trebuie să le faceți prin ajutorul Duhului Sfânt. Și v-am mai spus și eu mai vă repet, începeți cu lucrurile simple, lucrurile casnice. Cere ajutorul lui Dumnezeu când faci o mâncare. Cere ajutorul lui Dumnezeu când te duci în grădină. Cere ajutorul lui Dumnezeu când dai cu mătura. Cere ajutorul lui Dumnezeu când speli. Cere ajutorul lui Dumnezeu când faci curat în casă. Cere ajutorul lui Dumnezeu în tot ceea ce faci. Știi ce vei face? Vei dezvolta o relație cu Duhul Sfânt când faci lucrul ăsta. Vei fi conștient tot timpul că Dumnezeu este cu tine să te ajute. Aleluia! Și altfel vezi lucrurile când știi că Dumnezeu e cu tine, nu? Aleluia! Este Dumnezeu cu mine. Când mă voi apuca acum de treabă, știu că cuvântul lui spune că El binecuvântează lucrarea mâinilor mele. Aleluia! Și tot ceea ce eu încep, duc la bun sfârșit. Scrie asta în cuvântul lui Dumnezeu? Scrie. Aleluia! Am spus-o voi în practică? Nu prea am pus. De-aia vă aduce aminte acum Duhul Sfânt. Să pui în practică. Amin? Aleluia! Atunci când tu te rogi, trebuie să te aștepți să primești de la Dumnezeu. Ați auzit voi creștini care se roagă de dracu, dar se rugă? M-am rugat și eu, dar nu. Aia este necredință. Când tu te rogi fără să aștepți să primești de la Dumnezeu, nu este o rugăciune făcută în credință. Aleluia! Te rogi. Păi, toată lumea se roagă, dar numai cei care sunt în credință și primesc. Amin? Pune credința din inimă. Aleluia! Adică tu, cum frate, acolo când tu te rogi trebuie să pui și inima. Aleluia! Să te rogi cu înflăcărare, cu pasiune, să te vezi primind lucrurile alea din mâna lui Dumnezeu, să vezi că îngerii Domnului deja este cu coletul tău în mână și este pe drum. Aleluia! Și tu îl vezi de departe și zici, Doamne, îți mulțumesc că uite, ei trimis, Doamne, mare puțin și ajunge la mine, Doamne. Aleluia! Așa trebuie să vezi lucrurile. Gloria lui Dumnezeu. Aleluia! Rugăciunea ta trebuie făcută în frică, nu? Nu, în credință, cu inimă curată. Vedeți, diavolul te va ispiti să păcătuiești, aleluia, să păcătuiești și atunci el te va acuza. Tu nu poți să te rogi, ești un păcătos, ești o păcătoasă. În felul ăsta lucrează diavolul.
Aleluia, și tu, da, așa este. Cum să mă duc eu înaintea lui Dumnezeu să-i cer? Când eu sunt un păcătos. Mai auzi pe multe biserici, sunt un vierme, sunt un prăpădit. Păi din poziția de vierme și de prăpădit și de o mână de țărână, ei zice că sunt smeriți. Nu poți să te duci cu îndrăzneală la Dumnezeu. Aleluia! Când tu te vezi un prăpădit, când tu te vezi o mizerie, un vierme, nu poți veni cu îndrăzneală la Tatăl. Aleluia! Dar când te vezi ca un copil al lui Dumnezeu, iubit, apreciat, aleluia! Știi că Tatăl tău are mâine deschise să vii la El, să-i ceri, aleluia! Și spune, da, fiule, da, fiicu, te aștept. Știi că am pregătit asta pentru tine? Da, tată, știu. Ți le cer acum, tată, și îți mulțumesc. Vedeți, asta trebuie să fie relația noastră cu Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Când un copil vine la tatălui, vine, oare să mă duc, să nu mă duc? Nu. El știe că un tată bun, tatălui, îi dă ori de câte ori îi cere. Amin? Glorie lui Dumnezeu! Aleluia! Știai că Dumnezeu își ia slava atunci când El te poate binecuvânta? Aleluia! Cum, frate? Păi să vă spun cum. Tu te rogi, îl crezi pe Dumnezeu, nu-L dezamăgești și toți din jurul tău vor vedea că tu ai primit răspuns la lucrul ăla, la casa aia care o aștepți. Amin? Amin. Și toți se bucură împreună cu tine. Și cine își ia slava? Dumnezeu. Amin. Aleluia. Vedeți? În felul ăsta. Dumnezeu își ia slava. Dar dacă tu nu crezi, își ia Dumnezeu slava? Nu și ia. Aleluia. Glorie lui. În felul ăsta trebuie să vedeți. Mă, Dumnezeu e și El interesat. Și mă ajută. Eu am har ca să cred. Aleluia. Până când tu începi să te maturizezi, Dumnezeu te tratează ca un copil. Și Dumnezeu are nevoie numai ca tu să duci în nădejde. Dar dacă au trecut ceva ani peste tine și tot ai auzit despre credință, Dumnezeu se așteaptă ca tu să-ți folosești credința. Amin. Aleluia. Corinteni 13, când eram ca un copil, gândeam ca un copil, acționam, făceam lucrurile ca un copil, dar când m-am făcut-o mare, mă poziționez astfel. Acum cred. Amin. Glorie lui Dumnezeu. Slavă ție, Doamne. Când tu te rogi, pune Psalmul 1, de la versetul 1 și 3. Aleluia. Ia uite cum ești tu când te rogi. Slavă Domnului. Ia uitați-vă cum sunteți. Aleluia. Aleluia. Citiți voi? Să nu mai mă întorc, stai că găsesc și eu acum Psalmul 1. Ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși și nu se așează pe scaun celor batjocoritori, ci își găsește plăcerea în legea Domnului, zi și noapte cugetă la legea Lui. El este ca un pom sădit lângă un izvor de apă, care își dă rodul la vremea lui și al cărui frunze nu se veștejesc. Tot ce începe, duce la bun sfârșit. Amin. Vezi, când tu petrești timp în rugăciune cu Tatăl, ești ca un pom roditor. Aleluia. Tu în rugăciune împlinești planul lui Dumnezeu. Dumnezeu îți dă planul lui, strategiile și abilitatea. Aleluia. Să fii roditor. Aleluia. Și pământ, când ești în prezența lui Dumnezeu, aduci rod. Păi cum aduc, frate, rod? Păi vorbești vecinii, vorbești oamenilor, te rogi pentru cei bolnavi. Aleluia. Și faptul că Dumnezeu vindecă, că Dumnezeu mântuiește, prin tine, prin acțiunile tale, tu ești ca un pom roditor. Amin? Aleluia! Glorie lui Dumnezeu! Aleluia! Slavă ție, Doamne! Aleluia!
Ioan 15:8. Aleluia. Slavă ție, Doamne. Prin acesta, Tatăl meu a fi proslăvit și voi veți fi astfel ucenicii mei. Amin. Aleluia. Glorie lui Dumnezeu. Vedeți? Aleluia. Bucuria Tatălui este ca tu să aduci multă roadă. Amin. Aleluia. Dumnezeu îți găsește plăcere ca tu să aduci multă roadă. Amin. La asta ai fost chemat. Așa că nu zice, nu pot, frate, nu pot. Ba poți. Numai poziționează-te în planul lui Dumnezeu. Amin. Aleluia. Efeseni 3:20. Tu ești plin de putere. Aleluia. Glorie lui Dumnezeu. Dar cel ce prin puterea care lucrează în noi poate să facă nespus mai mult decât cere sau gândim noi. Amin. Vedeți? Dumnezeu poate să facă nespus mai mult decât ce sau gândești tu. Vedeți? Observ că aici, în lucrarea asta pe care tu o ai cu Dumnezeu, El îți dă și har. Aleluia. Harul lui Dumnezeu este disponibil 24 de ore în 24 ca tu să poți să faci. Aleluia. Vezi? Dumnezeu îți dă toate uneltele de care tu ai nevoie ca să împlinești planul Lui. Și tu vii și spui, eu nu pot. Ești păcălit, frate și soră. Tu poți. Hristos care mă întărește. Auzi? Pot totul în Hristos. Aleluia. Glorie lui Dumnezeu. Aleluia. Dar vezi? Acum nu luați lucrurile astea că poți să faci totul în Hristos în felul în care l-a făcut cineva. Un frate auzeam, eram în școala biblică și spunea că a auzit și el versetul ăsta și el nu știa să meargă pe tractor. Și când a auzit că poate să facă totul în Hristos, a suit pe tractor să conducă tractorul el. Și a intrat în gard cu el. Trebuie să fii și înțelept, frate. Aleluia! Când Biblia se vorbește pe totul în Hristos prin Duhul lui Dumnezeu, adică tu nu te-ai urcat, nici nu știi câte manete are tractorul ăla și te urci că tu poți totul în Hristos. Amin? Aleluia! Glorie! Hai să înțelegem cuvântul lui Dumnezeu când spune pe totul în Hristos care mă întărește. Cum ești tu întărit? Prin Duhul lui Dumnezeu. De ce? Fiindcă ți-ai timp să te rogi. Aleluia! Și atunci Duhul lui Dumnezeu îți dă acea tărie, abilitate. Ai stat tu în prezența lui Dumnezeu, te-ai umplut de Duhul și pe urmă ai avut îndrăzneală să predici cuvântul, ai avut îndrăzneală să te rogi. Aia este pototul în Hristos care mă întărește. Că prinzi acea putere, acea îndrăzneală, acel foc care te ajută să împlinești planul lui Dumnezeu. Amin? Aleluia! Glorie! Adică tu nu faci nimic, te uiți la filme, faci ce crezi tu că e pentru cărnița ta și zici, eu pot totul în Hristos. Nu poți, că n-ai puterea. Aleluia! Aleluia! Când tu petrești timp în Duhul, veți primi o putere, dar e important ca tu să te umpli tot timpul cu Duhul Sfânt. Și cum faci lucrul ăsta? Petrecând timp în rugăciune. Amin? Glorie lui Dumnezeu! Aleluia! Aleluia! Tată, îți mulțumesc! Tată. Aleluia! Vreau să închem aici, dar înainte de a încheia vreau să închem cu rugăciune de dedicare, da? Repetați după mine, da? Dragă Tată, îți mulțumesc! Pentru privilegiul de a ruga și de a fi alături de Tine. Pentru a-ți împlini voia pe pământ și în viața oamenilor. Prin rugăciune, Doamne, ochii inimii mele sunt deschiși la revelațiile spirituale, iar gândurile Tale sunt descoperite Duhului meu, Doamne. Având abilitatea să umblu în slavă din ce în ce mai mult. Îți mulțumesc, Tată, în numele lui Iisus. Amin.
Dumnezeu să vă binecuvinteze. Îl întreb pe frate